Mi-am luat o nouă mașină. Sper să fie ce drepuie, că am dat 2000 de euro pe ea. Ce-i asta, mă? Asta drepuie să fie mașina. E măcar are radio. Ce mai e și cu volanul ăsta? De ce se desprinde așa de ușor? După 2 ore de renovare bun la motor, uite că mere. Aoleu, ce eram să iau stâlpul ăla. Au, mi-am rupt toate punctoasele și am mirosit și 2000 de euro.